Jocul de vacanța de Mihail Sebastian. Episodul 1. Vara anului 1936. Zi de august. Aci e pensiunea Weber. E o vilă nou construită undeva în munții Ardealului, la câțiva kilometri de Gheorgheni, pe șoseaua care leagă Gheorgheni cu Sfânt Dominic. Fațada dinspre răsărit se prelungește cu o terasă spațioasă care face corp comun cu holul mare al vilei. Pe terasă, câteva șezlonguri pentru băi de soare. De unul din stâlpi e atârnată o tablă neagră pe care cineva a scris cu creta: miercuri 4 august. Presiune atmosferică 762 mm. Temperatura 18 grade. Vânt de la miază noapte. Nor răsleți dinspre Hașmașul mare. E dimineață, înainte de ora 8. Pe terasă a apărut unul dintre locatari, un om de vreo 50 de ani, chel, cu guler tare de cauciuc și cu o cravată lungă cu un nod enorm. E domnul Bogoiu. Face câțiva pași, se uită la cer și întinde mâna ca și cum ar vrea să afle dacă plouă. Pe scara din hol, de la etajul de sus, coboară veselă doamna Vintilă, strigând femeia de serviciu: Agnes! Agnes! Bună dimineața, domnule Bogoiu! Bună dimineața, madame Vintilă! A venit? Cine, Agnes? Agnes de Ardenou. Poșta, scrisorile. Păi n-avea când, madame Vintilă. Nu-i nici 8 și autobuzul trece la 9. Nu știu când trece autobuzul, dar eu una știu că nu mai rapt. Azi e a 5-a zi de când n-a mai venit nicio scrisoare în pensiunea asta blestemată. Să nu te audă, Fran Weber. Ba să mă audă. Și telefonul ăsta. Tot stricat e. Nu-l zgâlți că-i faci mai rău. Eu cred că de atât s-a stricat. S-a speriat săracul. Prea v-ați răstit la el. Da? Dar la radio cine s-a răstit de nu merge? Păi știu și eu. 3 ceasuri am stat azi noapte de-am deșurupat și am înșurupat la el. Lemn, nu vrea. Mai încearcă. De dimineață, cornistul sună. Bună dimineața. Bună dimineața. Bună dimineața, maiorule. A venit? Cine? Domnișoara Corina? Nu, domnule ziar. De 5 zile nicio gazetă. Nu mai pot. Dacă mai ține așa, ne tâmpim cu toți. Să nu știi ce se mai petrece în lume. Dacă nu primesc nici azi gazeta, am terminat. Eu plec. Asta e vacanță. Gazetă nu, radio nu. Scrisor nu, telefon nu. Parcă am fi undeva la capătul pământului. Naufragiați, pierduți. Unde suntem? Pe ce insulă? Pe ce continent? Unde? Aici. 342 km de la București, 36 km de la Gheorgheni, altitudine 1285 deasupra mării. Bună dimineața! Dar ce e asta? Nu-mi răspunde nimeni? Am spus bună dimineața. Bună dimineața. Nu-mi place, hai, curaj. Bună dimineața! Nu vreți? Păcat. Aveam să vă dau o veste bună, dar nu meritați. Prea sunteți lugubri. O veste? Bună? O veste bună? Bună dimineața! Bună dimineața! Așa mai merge. Ei bine, aflați că în curând, peste o jumătate de oră, peste o oră, azi dimineață, în orice caz, telefonul nostru va funcționa. Nu se poate. E adevărat? E serios, domnișoara Corina? E adevărat, se poate și e serios. De unde știi? Uite, ieri după prânz, în timp ce dumneavoastră v-ați dus la pescuit cu maiorul, m-am dus cu Jef pe șosea și am oprit o mașină. O mașină? Da, închipuiți-vă, o mașină. Mă mir și eu ce căutate aici. Poate rătăcise drumul, mergea spre Gheorgheni. Am oprit-o și am vorbit cu un domn de la volan. Era tânăr? Nu mă întrerupeți, un domn. I-am spus: domnule, salvează-ne. Suntem un grup de oameni pierduți în mijlocul pădurii. Da. Mi s-a stricat telefonul. Dumneata, tu treci prin Gheorgheni. Oprește-te un minut la oficiul telefonic și spune să ne trimeată cu autobuzul de mâine dimineață un mecanic la Vila Weber. Și a salutat, i-a mulțumit și s-a dus. Și crezi că vine? Mecanicul? Sigur, nu se poate să nu vină. Mă rog, dumneavoastră nu vi se pare ciudat? Ce? Suspect? Suspect? Madame Vintilă, de când ai mai primit dumneata scrisori? Ultima a fost
Duminică, parcă. Da, duminică. Bun. Și dumneata, maiorule, de când n-ai mai avut jurnale? Păi să ne uităm. Ăsta a fost ultimul. Duminică 1 august. Perfect. Radio când s-a stricat? Când l-ai ascultat ultima oară, domnișoară Corina? Cred că sâmbătă seara. Dar telefonul? De când nu mai avem telefon? De duminică, nu? Ei, cum e? Păi nu înțelegi? Păi sare în ochi. Ce s-a întâmplat duminică aici? Cine a venit duminică în pensiunea Weber? Nu știți, nu? Să vă spun eu. A venit domnul Ștefan Valeriu. Ce vrei să spui? Nu vreau să spun, sunt sigur. Asta e. De cum a venit el, toate s-au întors pe dos. Scrisori nu mai sosesc, ziare nu mai sunt, telefonul nu mai funcționează, radio a muțit. Ba, de 2 zile, dacă ați băgat de seamă, nici autobuzul nu se mai oprește aici. De ce? Vă întreb de ce? Duduie Corina! Duduie Corina! Pajul dumitale. Gheorghe Chibono, bună dimineața! Unde umbli șef așa de dimineață? Credeam că dorm. Să dorm? Glumiți, domnișoare Corina. Eram de sentinel. Cum de sentinelă? Acum știu de ce nu se mai oprește autobuzul la pensiunea Weber. Ce vrei să spui? E simplu. De câteva zile, firma pensiunii cea de jos de pe șosea dispare în fiecare dimineață. Dispare pe la 8-9 înainte de trecerea autobuzului și după ce a trecut apare la loc. Aoleu, o fi vreo stafie. Nu vorbi copilării și... Nu vorbesc copilării și nu nici o stafie. E un domn, îl cunoașteți foarte bine. E domnul Ștefan Valeriu. Tot el? Nu v-am spus eu. Faci glume proaste, șef. Zău că nu e glumă, domnișoară Corina. L-am văzut. Vă spun eu că el e. De ce-o fi făcând toate astea? Deci, probabil ca să nu mai oprească autobuzul. Dacă nu-i firma pe șosea, șoferul nu știe unde să oprească. De jos pensiunea nu se vede. Și de ce, domnule? De ce n-ai bătut firma la loc? Acum trece autobuzul și iar rămânem oflus. Am încercat, dar singur n-am putut. Nu vreți să veniți să-mi ajutați? Dacă vă duceți, grăbiți-vă, că nu mai e mult. Ce v-a spus eu? Vai de scrisorile mele! Viu și eu! Hai repede, domnule Maior, poate mai prinde. Jurnalul meu! Să știți că iar îl pierd. Hai repede! Dumneata nu te duci cu ei, domnule Bogoiu? Nu, pe mine nu mă interesează autobuzul. Dumneata știi unde sunt eu acum, domnișoară Corina? Cred că la pensiunea Weber. Sunt în Oceanul Pacific. Cum? În Pacific, la Singapore. 126 grade longitudine, 0,10 grade latitudine nordică. Am ancorat de 5 zile și aștept. Nu știu când o să ridic ancora. Miroase a ciclon. Acum în august e foarte primejdios. Domnule Bogoiu, glumești? Ba deloc, navighez. Vezi dumneata tabla asta? Da. E jurnalul meu de bord. În fiecare dimineață notez temperatura, vânturile, presiunea atmosferică. Umblu cu busola în buzunar și oriunde aș fi caut nordul. Ciudat. Nu mi-aș fi închipuit. Nimeni nu-și închipui, domnișoară, din fericire. Bunoară la minister. Toți țipă la mine. Bogoiu, unde-i dosarul cu tare? Bogoiu în sus, Bogoiu în jos. Ei țipă și o tac. De unde să știe ei că eu sunt în insulele Azore? Călătorești mult? Tot timpul. O iau prin Mediterană, dau în Atlantic, trec în Pacific. Numai în oceanul înghețat n-am fost încă. De ce? E greu. Frig, furtuni. Dar ce-i cu dumneata? De ce ai rămas pe gânduri? Te ascultam. Cunoști bine Mediterana? Auzi, Colo, cum da? Ca pe buzunarul meu. Știi unde vine Civitavecchia? Bravo, bravo, mi-a plăcut. De cum să nu știu? Da, uite, aici e Genova, aici e Neapoli, iar între ele două, la cotitură, Civitavecchia. Domnișoară Corina, mi se pare că și dumneata navighezi și nu navighezi singură. Știi, ai fantezie, dumneata.
De unde ai scos toate astea? Mai bine te-ai duce să te îmbraci. Așa e, zău. Mă duc, e târziu și acuși trebuie să mergem la scăldat. Da. Domnișoară Corina. Da. Domnișoară Corina, te rog, zău, să nu mă spui cu Singaporul, cu Oceanul Pacific. Zău, să nu mă spui, ori să râde de mine. Fii liniștit, domnule Bogoiu, suntem prieteni. Am plecat așa. La revedere. Hai de mine, pentru Dumnezeu, ce era să faci? Era să te așezi pe scaunul lui. Al cui? Al lui Ștefan Valeriu. Și de asta trebuie să strigi așa, mai speriat. Bravo! În loc să-mi fii recunoscătoare, îmi faci reproșuri. Nici nu știi de la ce te-am salvat. Omul ăsta e în stare de orice. Da, de exemplu, e în stare să mă împuște, pentru că m-am așezat un moment pe șezlongul lui. Nu, dar de exemplu, e în stare să-ți facă ce mi-a făcut mie ieri. N-ai decât să-l întrebi pe Maior, că era de față. Hai să vezi, eram după masă și o rugasem pe Agnes să-mi dea cafeaua aici pe terasă. M-am întins pe șezlong, fără să bag de seamă că era a lui, nu? Domnul s-a apropiat de mine și fără să clipească s-a uitat drept în ochii mei. Doamnă, scaunul acesta mi-aparține. Cum? Îți jur, așa mi-a spus. Îmi aparține. Un moment nici n-am înțeles ce vrea, dar el a continuat foarte calm. Vă rog să vă ridicați. Mi s-a urcat atunci tot sângele în obraz. Venea să plâng, să țip. Și ce ai făcut? Ce era să fac? M-am sculat. Eu m-am sculat și el s-a așezat în locul meu. Dacă n-a fost bărbatul meu aici, i-ar fi arătat el lui. Cum, și Maiorul n-a zis nimic? După mine! Nimic. N-ai zis nimic, domnule Maior? Când? Ieri, când domnul Ștefan Valeriu a sculat-o pe Madame Vintile de pe scaun. Păi, ce să zic? Frumos, domnule Maior, foarte frumos. Ce fel de cavaler ești dumneata? Ce fel de militar ești dumneata? În retragere, Duduie. Așa, da. Și tu, șef? Nu eram aici. Felicitările mele, domnilor. Unul e în retragere, altul nu e aici și al treilea este în Oceanul Pacific. Unde? Ce vrei să spui? Nimic. Vreau să spun că sunteți 3 bărbați în pensiune și din 3 nu e unul în stare să ia apărarea unei femei. Nu crâcnește nimeni când trece domnul Ștefan Valeriu. V-a pus pe toți la respect. Dă-mă o hârtie albă, șef. Un carton. Dă-l încoace. O să vezi. Nu, ăsta nu e prea subțire. Ăsta. Un creion ai? Poftim, ce vrei să scrieți? Uite, așa. Ocupat. Ocupé. Ocupado. Bezet. Cum s-o fi zicând pe englezește ocupat? Reserved. Și cum se scrie? Rezerved. Rezerve. Așa, bun. Acum dați-mi o sfoară să cartonul de șezlongului. Uite, pe aia. Asta e bună? Da, fie și asta. Uite, domnule. Vă place? Să poftească înfumurat. Așa. Altul. Nu glumi, domnișoară Corina. Nu-i de glumă. E foarte serios. Ăsta e scaunul lui. Al cui? Al lui? Al lui Valeriu. Ei și? Și. O să vezi, mi-a ieși când o veni el. A spus lui Fräulein Weber că pe care îl găsește pe șezlongul lui, mai mult lui trebuie. Nu-i nimic. Îl aștept să vie. Uite-l. Dați-mi un creion. Occupé se scrie cu 2 C. Măcar atâta lucru puteți să știți. Dumneata, mai ales, care ești elev de liceu. E adevărat că ești și corigent. Mie mi-e foame. Zău că mi-e foame. Agnes! Da? Unde ai fost, Agnes, până acum? De un ceas te strigăm. Eu făcut curat. Și nu puteai să ne aduci până acum cafea? Tu făcut curat și noi murim de foame. N-a fost gata cafe. Tu nu mănânci, șef?
Ați auzit ce mi-a spus? Ei, lasă, Jef, e o prostie, hai să mănânci. Asta n-am să-i o iert. Lasă, Jef, nu e nimic grav, treci. Hai, du-te și mănâncă, Jef, du-te și mănâncă. Și mai repede, tinere, mai repede, că e târziu. Păi nu mai mergem astăzi la scăldat? Dacă ne mai dechisim mult, ne apucă 12. Agnes, adu costumele de baie. Da, adu. N-ați văzut undița mea? Domnule Major, ai uitat să-mi spui. Ce s-a întâmplat cu autobuzul? Ce să se întâmple? Ca de obicei. Nici când să se oprească. Când am ajuns jos pe șosea era prea târziu. Nu se mai vedea decât un nor de praf. Acum să știi că nici omul de la telefoane nu mai vine. Ba, eu cred că da, în orice caz, îl aștept. Ia te uită în ce hal a ajuns biata mea undiță. Și sfoara s-a dus de tot. Nu mai e. Mă rog, n-ați văzut sfoara mea? Unde să fie, domnule? Unde să fie? Parcă a intrat în pământ. Aha, uite. Dar cum a ajuns aici? Cum dracu a ajuns aici? Dumneata am umblat aseară la aparat. Păi dacă trebuia să-l dreg. Să-l dregi cu sfoara mea? Cu sfoara mea? Și ce face atâta zarvă? Parcă cu sfoară sau fără sfoară, nu-i tot aia. Tot atâta pește prins. Domnule, nu-ți permit, mă înțelegi? Nu-ți permit. Dumneata mă insulți. Nu te necăji, domnule Major. Iartă-l, eu sunt de vină. Voiam să ascult un concert de la Stuttgart și îl rugasem pe domnul Bogoiu să mi-l prindă. Cum cu sfoara mea, domnișoară? Și pe urmă părim să-l fi prins, dar n-a făcut nicio ispravă. Ei, bravo! Ei, aici mi-ai plăcut. N-am făcut nicio ispravă. S-a și găsit cine să mi-o spună. Păi, dumneatale cu prăpădita aia de sfoară, în 15 zile de când chipurile pescuiești, n-ai prins măcar un singur pește. Și eu să prind în prima seară Stuttgartul. Păi știu că ți-ar plăcea. Atunci costum. S-a uscat? Uscat? Poftim. Ăsta-i al dumitale. Ăsta-i al meu. Poftim și pe al dumitale. Mersi. Mulțumesc, dar eu nu merg la baie. Rămân aici până vine mecanicul să repare telefonul. Rămân eu. Nu, Jef, ești prea drăguț. Aștept un telefon. Treaba dumneavoastră numai să nu vă pare rău. Da. Ia te uită ce soare. O să avem o baie ca în povești. Hai, maiorule, ia-ți uneltele și înaintează. Da. Vii, madame Vintilă. Da, vin. La revedere! La revedere! În fond, de ce ții dumneata cu tot din adinsul să fii interesant? Eu? Nu ți-o deloc să fiu interesant. Foarte bine faci. Nici nu ești. Nu ești interesant. Ești odios. Se poate. Și ridicol. Sunt un cumular. Ascultă-mă, îți vorbesc prietenește. Nu te prinde. Ce nu mă prinde? Genul pe care ți l-ai ales. Bădărănie. Nu ești un mitocan. Dumneata, în materie de proastă creștere, ești un impostor. Un impostor? Vreau să spun că dumneata ești un om cum se cade. Ai aflat? Sigur că am aflat. Sau mai bine zis, am văzut. Ce-ți imaginezi dumneata? Cu o mitocănie, dar știi, o bună mitocănie, se improvizează așa de la o zi la alta. Nu, dar oricum, cu puțină aplicație, cu puțină silință. Nu ajută. Asta nu se învață. Uite, dumneata, ce nu faci ca să fii prost crescut? Nu răspunzi când ți se vorbește, te servești primul la masă, nu dai bună ziua, nu spui bună seara, lupți din răsputeri să fii dezagreabil și izbutești uneori, dar cu câte eforturi, cu câte osteneală. Îl exasperezi pe bietul domnul Bogoiu, îl revolți pe Maior, o înfurii pe madame Vintilă. Te indignezi pe dumneata? Nu, pe mine mă amuz. Eu văd foarte bine jocul dumitale. Ești un băiat de treabă care și-a lipit barbă și mustăți fioroase ca să sperii lumea. Dacă îmi se răstește mai tare, îl pufnește râsul și îi se deslipesc mustățile. Au fost prost lipite. E un simbol? Eu nu înțeleg simbolurile. Ba, înțelegi, dar faci tot ce e posibil să nu înțelegi. Ai dumneata impresia că-ți șa de bine să fii prost.
Duduie, mi se pare că... Că nu sunt politicoasă. Nu sunt. Da, parcă spuneai că n-am venit aici ca să fim politicoși. La urma urmelor, ce vrei dumneata? Vreau să spun că nu mă sperii. Vreau să-ți spun că te cunosc. Și mai vreau să-ți spun că tot jocul dumitale e naiv. De 5 zile de când ai intrat în pensiune, te căznești să fii interesant. Tăcerile dumitale, singurătatea dumitale, fruntea dumitale copleșită de gânduri, calmul dumitale, superbul, absolutul dumitale calm. Ce copil ești! Ți-a intrat în cap să fii teroarea pensiunii Weber. Ei bine, m-aș sufoca dacă nu ți-aș spune. Nu ești. Da, poate că o sperii pe domnișoara Weber, poate pe Madame Vintile, sigur pe Agnes. Pe mine nu, zău că nu. Nu ți-o spun din orgoliu. Ți-o spun, dai să înțelegi, ți-o spun din loialitate. Mi se pare că nu e cinstit din partea mea să stau deoparte, să te privesc și să râd, fără ca dumneata să știi că ești observat și că ești puțin, dar știi, foarte puțin ridicol. Nu, stai, nu te supăra încă, mai este. Vezi, e ca și cum am fi la o masă de brigi. Joci brigi? Nu. Nici eu, dar nu-i nimic. Parcă am fi la o masă de brigi și, fără voia mea, din neatenție, din neglijență, m-aș uita în cărțile dumitale. Aș trișa dacă nu ți-aș spune că le-am văzut. Le-am văzut, înțelegi? Nu mai putem continua. Hai să începem de la început. Să începem alt joc. Vrei? Nu vreau. Așadar, dumneata, ți închipe că eu joc un joc. Joc ca să te seduc pe dumneata. Nu ca să mă seduci, să mă impresionezi. Știi ce ar trebui să fac eu acum dacă aș fi un tip tare? Dar nu ești. Nu. Ar trebui să-mi iau din nou cartea, să mă întind iar în șezlong și să-ți spun: bravo, Dudu, ești foarte inteligent, ai înțeles tot, să crești mare. Și mi-aș vedea de treabă. Totuși? Totuși n-am să o fac. Din slăbiciune, din vanitate. Dumneata ești tot ce am detestat eu mai mult în viață. Anume? O fată deșteaptă, groaznică specie, obositoare, vorbește mult, vede tot, e ironică, e teribilă. Și dumneata ești teribil. Nu, eu sunt un om leneș. Lenea. Știi dumneata ce este lenea? Da, cred că da. Cred că nu. Dumneata ești prea superficială ca să fii leneșă. Dumneata te agiți, vorbești, repari telefoane, ești într-o veșnică mișcare. Eu stau, privesc și nu aștept nimic. 11 luni pe an sunt și eu un om grăbit care aleargă, discută, rezistă. Dar după 11 luni mă duc undeva departe de oraș să iau lecții de lene, de la piatra asta, de la copacul ăsta. Totdeauna lângă un pom m-am simțit umilit. Nemișcarea lui. Jouer le mouvement qui déplace les lignes. Încă un vers, dacă mai spui, am terminat cu dumneata. Văd că nu m-am înșelat. Ești o intelectuală. Nu, numai asta, nu te rog. Da, ești plină de lectură, de muzică, de idei. Mă întreb ce cauți dumneata aici, zău. Ești prea deșteaptă pentru locurile astea somnoroase. Stai, lasă mâna jos. Și pe asta? Și rămâi așa. Încearcă să nu gesticulezi 5 minute. Și termină cu surâsul ăsta. Nu te-ai plictisit de 25 de ani de când îl porți? 22. Găsești că nu e de ajuns? Eu sunt aici de 5 zile și m-am săturat. Schimbă, zău, uită-l. Al mea ta nu știi să uiți. Niciunul din voi nu știe să uite. De-aia zăpăcitul ăla bătrân de cum se scoală n-are altă treabă decât să scrie pe tablă 5 august, 6 august, 7 august. De-aia vă strângeți pârc în jurul aparatului de radio să vă spună ora exactă. Eu nu vreau să știu ora exactă. Ce e azi? O zi cu soare. Ziceai că vrei să începem un joc nou? Da. Sigur că vreau, dar vezi că jocul meu e nou și al vostru e vechi, bătrân, trist. Și cum se cheamă jocul dumitale? Se cheamă jocul de vacanță, jocul de uitare. Și s-ar mai putea chema jocul de fericire. Și e greu?
Sigur că da. E un lucru complicat, fericirea. Trebuie învățat cu răbdare, cu metodă. Acasă la București nu am timp. Am alte lucruri mai urgente. Nu mai serioase, că și nimic nu mai serios decât fericirea, dar mai urgente. Aici însă sunt absolut decis să fiu fericit. Cu orice preț. Cu brutalitate, dacă nu se poate altfel. Cu grosărănie, după cum ai văzut. Vezi șezlongul ăsta? Da. Eu sunt un om care 11 luni pe an cedez locul în tramvai femeilor. E bine, scaunul acesta nu-l voi ceda. Ce-i, Agnes? Spus domnișoară la mine, este târziu. Fie așa de târziu, mergem la masă? Nu, mai e până la prânz. Dar e de știre lui Bogoiu, dumnealor sunt la baie. Până se adună, până se îmbracă, până îl strigă pe Maior de la pescuit. Oricum, repede a trecut vremea. Și abia acum îmi aduc aminte că aveam să-ți spun un lucru foarte important. Găsești că nu mi-ai spus destule? Nu glumi, e ceva foarte serios. Da, aștept un telefon. Foarte bine faci. Aștept un telefon și aș vrea ca aparatul să funcționeze. Sperăm că va funcționa, mai ales că l-ai reparat. Ei, tocmai. Aș vrea ca între timp să nu se strice iar. Domnișoară, vă doresc din toată inima. Nu-i de ajuns. Ce pot să fac mai mult? Să nu-l strici. Eu? Nu încerca să protestezi. Dumitale este bine când ești sincer. Ai stricat telefonul și aparatul de radio. Nu-ți fac niciun reproș. Poate că și asta intră în programul dumitale de fericire. Ce să fac? Mă irita. Firul ăsta mă împiedica să uit. Și pe urmă erați toată ziua cu ochii la el. O să sune, nu o să sune. În prima zi, un ceas a stat prietena dumitale, Madame Vintilă, la telefon, zbierând cuvinte de dragoste nu știu cui la București. Poate soțul era trivial. Gelos? Nu. Amorul nu intră în programul meu de vacanță. Atunci ne-am înțeles. Îmi lași telefonul în pace. Aștept să mă cheme. Cine? Intră și indiscreția în programul dumitale de vacanță? Uneori. Nu vrei să-mi spui? Nu pot să-ți spun. Domnul de la Civita Veche? Cine? Ai ascultat. Prin urmare, din absoluta dumneavoastră indiferență, mai aveți din când în când timpul să trageți cu urechea. Domnul de la Civita Veche? Poate altcineva. Iartă-mă, sunt stupid și pun întrebări grosolane. Prin urmare rămâne stabilit. Nu stric telefonul. Bine, cu el am terminat. Dar radio... Asta nu, cu niciun preț. Chiar dacă te rog. Chiar. Și totuși l-am reparat. Nu-i nimic, am să stric din nou. Ascultă-mă. La 12 august, de azi într-o săptămână, se transmite seara de la Salzburg un concert de Mozart. Ai să-l asculti. O să-l ascultăm împreună. Eine kleine Nachtmusik. Mică muzică de noapte. Nu-i frumos? E foarte frumos. Nu știi ce frumos e. Dacă aș ști să cânt, dar nu știu, îmi pare rău. E o frază din Andante pe care o țiu bine în minte. O port în mine de când am auzit-o întâia oară. Uite, am să încerc. Alo? Alo? Da? Cine e? Da? Nu pot să spun. Rămâi aici și te rog să nu asculți. Contez pe lenea dumitale. Jocul de vacanță de Mihail Sebastian. Episodul al 2-lea. A trecut o săptămână. Multe s-au schimbat în vremea asta la pensiunea Weber. Aparatul de radio a fost dat jos de pe măsuță și pus într-un ungher. Nimeni nu-l mai ia în seamă. Telefonul a fost scos și el din funcție. Tabla cea neagră a lui Bogoiu, dată jos din cui, stă cu fața la perete. Jocul de vacanța al lui Valeriu i-a prins pe toți. Oamenii sunt mai veseli, parcă mai puțin preocupați de cele ce se petrec dincolo de lumea lor. Pe undeva, prin apropiere, se joacă o partidă de ping-pong. Joacă Ștefan și Corina. Pe terasă, Bogoiu și Maiorul își frământă mintea. Domnule,
În câte o fi astăzi? Uneori mi se pare că e în 11. Dar dacă stau și mă gândesc, parcă ar fi în 12. Numai să nu fie în 10. În câte zici? În 10? Nu. Adică de ce nu? Am pierdut socoteala. O fi 13, o fi 14, să fie miercuri, să fie joi, să fie vineri. Vineri, vorba dumitale. Poftim. M-au zăpăcit, m-au amețit. Taca. Zici că ar putea să fie vineri? Hai. Nu miroase a vineri. Le cunoști după miros? După miros, după lumină, după gust. 22. Miercurea bună oară? Da, să știi că e miercuri. Ba nu-i miercuri? Dar ce e? O zi cu soare. Campionul a fost pe campion, a fost pe profesor. Felicitările mele, domnișoare Corina. Ești o elevă harnică și eu sunt un profesor bătut. Acum hai să joci și cu mine, vii? Nu, madame Tire, fac o pauză. Pentru moment sunt obosit. Înțeleg, am uitat să-i cer consimțământul. Domnișoară Corina, îl lași să joace cu mine? Doamnă Vintile, e o glumă proastă, renunță. Dar nu e deloc o glumă, Ștefan. Îl las. Mulțumesc, cât ești de generoasă. Să știi că n-am să abuzez. Peste un sfert de oră ți-l dau înapoi. Ești modestă și meriți o recompensă. Uite, ți-l las 3 sferturi de oră. Ce imprudență. Nu ți-e frică? Ba da, tremur. Cred că se vede. Se vede mai mult decât îți închipui. Se vede chiar foarte clar. Totul... Dar terminați odată. Sunteți insuportabili când aveți umor. Hai să jucăm. Sunt obosit. Mai târziu. Uite, joacă cu domnul Bogoiu. Te rog. Sau cu Maiorul. Bine, foarte bine. Și dumneata ne arbitrezi. Hai, domnule Maior. Da, Coriță, nu mai se pot. Să mergem. Doamnă Vintila, ai o scrisoare. Da, lasă, mai târziu. Iată-ne iar singuri, domnule Bogoiu. Supărat rău. Domnișoară Corina, te rog, dă-mi cravata înapoi. Cine să ți le dă? Cine mi l-a luat? Ți l-a luat cineva? Zău, te faci că nu știi. Dumneata nu vezi că umblu de atâtea zile cu gâtul gol? Mi-e rușine. Zău că mi-e rușine. Uite, am 52 de ani și în 52 de ani numai cu cravata am umblat. Ai început de tânăr. Zău, dumitale zi vine să glumești. Dumitale nu ți-a luat nimeni cravata. Ba mi-a luat-o, uite. Nu, Dudui, zău să lăsăm gluma. Eu așa nu pot să trăiesc. Domnule Bogoiu, ai încredere în mine? Am. Atunci ascultă-mă. Ești mai frumos așa. Zău? Dacă îți spun, ești mai tânăr, mai bărbat, mai marinat. Când mă uit la dumneata, am impresia că ești un adevărat lup de mare. Lup? De mare. Domnișoară Corina, dacă mă iubești, da. Vreau să spun dacă suntem cu adevărat prieteni. În câte azi? Nu știu. Îți dau cuvântul meu că nu știu. Atunci sunt pierdut. De ce? Fiindcă eu nu pot să trăiesc așa, domnișoară Corina, cu ziua asta care nu știu unde începe și unde se termină. N-are nume, n-are număr. Îți vine să o iei decât să o întrebi. Cum te cheamă? Te cheamă luni, te cheamă marți, spune. Și ea nu vrea să spună. Nu vrea, domnișoară. Și bine faci. Nu ești cu minte, domnule Bogoiu. De ani de zile umbli după un vis. Și acum, când e aici, întorci capul, închizi ochii și lași să treacă. În cât e azi, unde mi-e cravata? Trezește-te. Ce ai vrut dumneata mai mult în viață? Un vapor. Îl ai. Unde? Aici. Ascultă. N-auzi nimic? Ba da. Un foșnet. Brazii. Nu sunt brazii. Sunt valurile. Nu vrei? Ba vreau. Atunci ce mai aștepți? Ia comanda vaporului. Suntem în larg. Nu se vede nicio pânză, niciun catarg. Vezi? Nimeni.
pot să aud. Ce viteză avem, capitane? Cred că 20 de noduri pe oră. Precis nu pot răspunde. Ar trebui să trecem la cabina de comandă, să verificăm indicatoarele. Dar să mergem, pe unde o luăm? Pe aici. Da. Vedeți, sunt silit să merg cu o viteză redusă. Îmi menajez pistoanele, am un mic ac roz la compas și l-am pus sub observație. După dumneata, capitane. Da, după mine. Da. Vreau să spun cum. Acum? Nu se poate mai târziu? Tocmai îmi explica ceva, capitane. Te rog să ierți scena de adineauri, a fost stupidă. Nu. Ai evadat? Da, te prevenisem, nu sunt bun de arbitru. Mă întreb de ce ești bun când e vorba de mine. E un reproș? Nu, vorba așa. Ai o scrisoare acolo pe masă. Da, știu. Nu o deschizi? Ești curios? Cred că ți-am mai spus, eu aici nu am nicio curiozitate. Știu, dar surmena. Întocmai, m-ar surmena. Dar mă gândesc că era un timp când plângeai dacă ți întârzia o scrisoare și acum le lași să treneze ceasuri întregi fără să le deschizi. Era un timp, acum e alt timp, vacanță. De la dumneata am învățat cu toții vorba asta. Te super că am învățat-o așa de bine. Uite, trebuie să-ți spun ceva. Grav? Foarte grav. Bănuiam. Trebuie să fie foarte grav de vreme ce te-ai sculat în picioare. Foarte grav și foarte greu de spus. Să te ajut eu? Nu, spun singur. Dar să știi că e ceva complet caragios. Uite, am impresia că îmi faci curte. Eu? Nu ți-am spus că e caragios? Și cum ți-a venit asta? E o manie, o idee fixă și mi se pare mereu că mi se face curte. Evident, e ridicol, mă cunosc doar foarte bine. Curte. Curte pe ce? Pe nasul ăsta jupuit, pe fruntea asta îngustă, pe ochii ăștia fără culoare. Totuși e o idee fixă. Da, o idee fixă. Mi-a intrat mie în cap că mă iubești și acum fiecare cuvânt pe care mi-l spui mi se pare o aluzie, fiecare gest o invitație. Te asigur că nu e adevărat, știu, asta ar mai lipsit. Dar, vezi, pentru liniștea mea, pentru bună noastră prietenie, pentru pacea pensiunii Weber, lasă-mă să spun că dacă prin absurd, prin imposibil ar fi totuși adevărat, da? Dacă printr-o aberație, prin cea mai stupidă aberație, mai iubi sau ai vrea să mă iubești sau ți s-ar părea că mă iubești... E bine? E bine, ți-ar spune nu. De ce nu? Sunt în vacanță. Nu ți se pare că abia acum încep să fii ridicol? Nu, ridicol sunt mai de mult. Acum încep să fiu clar. Ascultă-mă, jocul ăsta nu mă interesează. Aici nu mă interesează. E prea complicat. Scene, cuvinte cu subînțeles, zâmbete. De ce ai râs, de ce n-ai râs? Vino aici, du-te dincolo, iubește-mă, nu mă iubi. De ce nu mă iubești? Nu și nu. Și încă o dată nu? Da, și încă o dată nu. De foarte multe ori nu. Fii ironică dacă vrei, dar înțelege-mă dacă poți. E și asta o voluptate, să nu iubești. E mai simplu, e mai sigur. Nu știu, sau ce să crede despre dumneata. Crede că sunt un îngânfat, un vanitos, un închipuit, un prost crescut, un imbecil. Crede toate astea și dă mână. Nu așa. Aici ca la ping-pong. E fără supărare. Ai jucat și ai pierdut. Să ne strângem frumos mâna ca de sportiv de treabă și gata. Data viitoare câștigi dumneata. Nu știu cine a câștigat data viitoare, dar eu am pierdut. M-a bătut copilul ăsta de m-a frânt. Adevărat că l-am frânt. Primul set 21 la 5, al doilea set 21 la 3. Dă cu racheta ca fetele. Și te mai lauzi că l-ai bătut. Așa adversar, așa victorie. Mersi, domnule. Bravo, Jeff. Te rog să nu spui Jeff. Nu te cheamă Jeff? Pentru dumneata nu. Jeff, ce e asta? Dumneata să nu te amesteci între noi bărbați. Ce e asta, Jeff? Ce fel de vorba e asta? Și ce e halul ăsta pe tine? Ți-am spus să nu mai joci în soare. Unde ți-e Batista? Sigur, iar n-ai Batista. Nu facem o partidă, Jeff? Cu dumneata nu. Jeff! Nu facem o partidă, doamnă Vintilă? Mulțumesc. Am făcut astăzi una cu dumneata și mi-ajunge. Și mi-am rămas fără partener. Domnul Bogoiu! Lasă-l pe Bogoiu, e ocupat. Atunci, domnule major, cu tot regretul trebuie să recurg la dumneata. Hai! Iar, frate, abia mă așezat. Nu-i nimic, te antrenezi, hai! Mă rog. Așa. Așa. Și să nu te mai prind fără Batistă, Jeff. Acum ia-o pe-a mea. Domnișoară Corina, nu-mi place gluma asta. Dar nu e o glumă. Eu am 16 ani. Ce mulți n-ai? Și dumneavoastră vă purtați cu mine de parcă aș avea 8. De ce?
Vedeți, eu primesc orice glumă când vine de la dumneavoastră. Orice, pentru că... Pentru că? Dar nu în fața lui. Nu când vede el. Cine e el? Știți prea bine. El. Nu are nume? Jef, întreb dacă are nume. Are, dar eu nu pot să-l spun. Nu pot și nu vreau. Uite-te la mine. Nu vrei să te uiți la mine? Jef, eu iubesc pe cineva de aici. Știu. Pe tine. El. Dar el n-are timp de noi, Jef. Bine că sosirăm, credeam că ne apucă noaptea. Erai dracului cu șoseaua lor să fie. Costache! Costache, cutia! Care cutie? Cutia roșie de pălării. E jos în mașină. Să nu plece cu ea. O să plece dracu, nici nu l-am plătit. Și n-a rămas și cufărul la mare. Dumneavoastră pe cine căutați? Ne-a ești domnișoara Weber? Nu. Noi pe mine eu căutăm. Pe care dumneavoastră? Pe domnișoara Weber. Care domnișoară Weber? Sunt mai multe. Păi pe una din ele. Pentru ce? Pentru camere. Care camere? Camera. Uite, camera din jurnal. Vila Weber, gara Gheorgheni, lângă lacul Ghilcoș, poziție admirabilă în pădure, pensiune completă, adresați domnișoara Weber. Și? Ei, nimic, am venit. Ați venit? Ștefan! Au venit, Ștefan! Da! Vino un moment, te rog. Ați venit ca să stați? Că nu fi venit ca să plecăm. Ștefan, ăștia doi au venit să stea aici. Aici la noi? Da, în pensiune. Nu se poate. Dumneavoastră pe cine căutați? Noi? Păi am mai spus-o de câteva ori. Pe domnișoara Weber. Neata ești? Nu există. Cum nu există, domnule? Cum să nu existe? Mă rog, pensiunea Weber? Nu e aici. Da, unde? Ia ascultă, tinere. Dumneata-ți bagi joc de noi? Ce, noi nu știm pe ce lume umblăm? Nu scrie afară pe firmă, pension Weber. Și ce dacă scrie? Dacă o scrie afară Carlsbad, înseamnă că aici e Carlsbad? E Carlsbad, ne Carlsbad, noi aici rămânem. Nu mă mișc din loc până nu vine domnișoara Weber. Strigă Costache. Domnișoara Weber! Domnișoara Weber! Nu strigă, domnule, că te aude. Ba strig, domnule, să mă audă! Domnișoara Weber! Jef, du-te sus și ține de vorbă cu Florian Weber. Nu cumva să coboare. Dacă nu se poate altfel, închide-o cu cheia. Și spune lui Bogoiu să vină aici repede. Domnișoara Weber! Weber! Domnule, calmează-te! Nu te calma, Costache. Nu mă calmez, nu mă calmez, domnișoara Weber! Vai de mine, îi se face rău! Apă! Apă! Cum e asmatic și vine la munte? Moarte sigură! Vai de mine! M-ați chemat? Da. Capitan! Da. Sunt doi pasageri clandestini pe vapor. Ăștia? Ăștia. Voi sunteți clandestini? Cum clandestini? Te faci că nu știi. Adu-mi cu biletele să le văd. Ce bilete nu? Și cine ești dumneata, domnule? Voiajezi fără bilete și mă întreb cine sunt? O să vedeți voi cine sunt eu. Ba, pardon, nu voiajăm fără bilete. Biletele le am eu. Poftim. Nu stați astea. Nu-ți bune. Cum altele. să fie bune? Nu-ți bune, madame, asta-s de tren. Păi de ce să fie? De vapor. Ia ascultă, domnule, ce ați nebunit? Ce-i comedia asta? Cu mine nu vă jucați, eu nu știu multe. Costache. Nici un Costache. Aici am venit, aici rămânem. Nici nu vă cunosc. N-am venit la nevastă. Noi la domnișoara Weber am venit. Să vină domnișoara Weber! Ascultă-mă, dumneavoastră vreți să o vedeți pe domnișoara Weber? Da. Ei, nu o să o vedeți. Nu e. Nu mai e. Cum? Am luat măsuri. O să strigați odată, de 2 ori, de 9 ori și nu o să vie. Nu poate să vie. Am avut noi grijă, cred că înțelegeți. Bine, domnule, dar... Știu ce o să spuneți. Că țipând s-ar putea să vă audă cineva. Un vecin, un jandarm. Păi, dar ce... Eroare, domnul meu. Profundă eroare. Cum? Ați venit cu automobilul, mi se pare. Mă rog, ați văzut dumneavoastră pe tot drumul până aici vreo casă? N-ați văzut, fiindcă nu e. Suntem singuri. Absolut singuri. Până la Ghilcoș 14 km. Până la Gheorgheni 36. Cine să vă audă până acolo? Nu-i mai bine să stăm de vorbă? Iar dumneata loc? Și dumneata, așa, ședeți. Așa. Și acum prietenește, dar știți, prietenește. Ce căutați aici? În pustietatea. De ce nu vă duceți la Borse, că e apă gazoasă? De ce nu la Sinaia, că e ruletă? De ce nu la mare? De ce nu la Sovata, că e muzică militară? Dar aici, ce să vedeți? Pe noi. Sau ați venit să vedeți pe dumnealui cum prinde pești. V-ați ars. Nu prinde niciunul. Domnule! Sunt și pești? Or fi, dar cine i-a văzut? Ei, madame, ziceai că să nu mi-o undiți, Și ai luat-o? Păi se putea, jos în automobil. De ce ai luat-o?
Cum de ce, domnule, să pescuiești? Să pescuiești ce? Pești. Peștii mei? Peștii lui! O mai dumitare, domnule, dar ce ești ampilat? Vă rog, domnilor, vă rog să nu ne pierdem calmul, să discutăm fără digresiuni. Așadar, dumneavoastră n-ați vrea să plecați de aici. Nici mort! Păcat, fiindcă ne va vedea siliți să vă expulzăm. Să vă dăm afară. Ia-i în locul capului, aici rămâne. Să o vedeți ce pasă. O să o vedeți. Și să te mai întreb și eu ceva. Nu mai întreba, domnule, lasă, domnule. Ați întrebat destul, să întreb și eu acum. O singură dată. Întreabă Costache. Stai-o. Ia ascultă. Neavoastră sunteți nebuni? Ați ghicit. Nu cu totul nebuni. Puțin, mai mult așa, într-o ureche. Iertați-ne că nu v-am spus-o de la început. Da, nu era nevoie, se vede. Noi ăștia care suntem aici avem fiecare scrânteala noastră. Și s-a potrivit să ne înțelegem destul de bine. Facem un fel de familie, o echipă, pentru un joc pe care dumneavoastră nu o să-l puteți juca niciodată. Pentru că veniți direct de la București. Așa. În timp ce noi picăm din lună. Nu spuneți nimic. Nu e nevoie. Ați înțeles. Poate că trebuia să vorbim așa de la început. Ce vreți, ne-ați speriat. Când v-am văzut intrând, ni s-a părut că jocul nostru se sfârșește prea devreme. Dar acum, fiindcă ați înțeles, o să vă duceți. Vă așteaptă jos mașina. Fără grabă sunteți într-un ceas la Gheorgheni. Se înserează și iese senin. O să aveți un drum minunat. Da. Acum vreau să mai fac o ultimă întrebare. Nu vă supărați, de la Gheorgheni e tren la Constanța. Ne ducem la mare. Este, dar drumul e cam lung, 24 de ore. 24 de ore? Care va zic că azi e joi, în 12, dacă plecăm de seară. Hai, Costache. Ajungem tot. N-ați uitat nimic? Ba da, ați uitat să ne spuneți bună seara. Ce a zis? Joi 12. Ați auzit? E joi și în 12. Dați-mi o cretă, dați-mi un creion, dați-mi cerneală, dați-mi să scriu. Dar dacă azi e în 12, atunci până la 15 mai sunt numai 3 zile. Și la 15? Și la 15? Păi ce să fie? Se termină concediul, ministerul, serviciul. Eu nu plec. Fii ce-o fi, Vai nu să plec. pleci, toți plecăm, azi unul, mâine alt. Și că mă gândesc că mă întorc iar acolo. Acasă. Lucruri de care te-ai săturat. Aceeași viață care nu se mai schimbă. Oameni pe care n-ai să-i mai vezi. Bună treabă mi-ai făcut, domnule Bogoiu. Te felicit. Închei-te azi. Închei-te azi. Iată, acum știi. Îți place? Eram fericiți adineauri. O zi fără calendar și eram fericiți. Acum e joi și în 12 august și atât a fost de ajuns ca să nu mai fim. Dacă știam, acum să uităm și noi. Dacă putem, e mai greu de uitat. Nu e greu. Uite, o să mergem la masă și să vedeți cum uităm. Nu mergem la masă? Ba, mergem. S-a făcut răcoare. Mă duc să mă schimb și... Tot te duci sus, domnule Bogoiu. Descuie-o și pe Fernand să nu știe nimic, auzi? O să țipe. O să o împaci. Faceți un tabinet, o las să câștige și se împacă. La revedere. La revedere. Încât e azi? Ești glumeață? Nu, întreb foarte serios. Jef, încât e azi? Joi 12 august. Ștefan, nu-ți spune nimic data asta? Nimic special. E o aniversare? Eine kleine Nachtmusik. Salzburg. Niciunul. Avem un pact și cer să-l respecti. Recunoști că de când am reparat aparatul de radio nu l-am mai pus să cânte niciodată. Așa eram voială. Dar acum... Lăsați-mă pe mine, domnișoară Corina. Pe ce undă se trage? Prin Viena. 507 metri lungime de undă, 506 și 8. Nu vă oblig să rămâneți aici, vă puteți duce la masă. Nu mi-e foame și după o zi atât de agitată, nimic nu e mai bun decât un ceas de șezlong.
Fie și muzical, dacă nu se poate altfel. Oprește, Jef, aici Viena, recunosc semnalul. Trebuie să înceapă în curând. Nun, liebe Hörerinnen und Hörer, bringen wir Ihnen eine kleine Nachtmusik. Es spielen die Wiener Philharmoniker. Es dirigiert Furtwängler. Ia ascultă. Vino aici, Jef. Nu vrei să vii? Eu zic să vii, Jef. Am citit undeva că între muzică și matematică există legături foarte strânse. Ori dumneata, Jef, care ești cel mai eminent corigent la matematică pe care l-am cunoscut vreodată... Nu! Eu am plecat! Oh. S-a supărat și a plecat. Ce ai cu el? Nimic. Mie mi-e drag. Și mie. Atunci de ce îl repezi? Pentru că așa se vorbește între bărbați. L-ai văzut când joacă cu mine ping-pong? Simt că fiecare minge pe care mi-o trimite e ca un pumn. Are 16 ani. În fundul inimii lui e recunoscător că mă port cu el ca și cum ar avea 25. Nu pot să-l suferi. Mi-e foarte drag. Întâi fiindcă e corigent. Nu râde. Am un sentiment de familie pentru toți corigenții din lume. Și eu am fost pe vremea mea. Și sunt și astăzi. Pe urmă mi-e drag fiindcă te iubește, în felul lui, cu pumnii strânși, încruntați. Îl cunoști atât de bine? Destul de bine. L-am mai întâlnit odată de mult, acum vreo 20 de ani. Nu s-a schimbat prea tare. Ștefan. De atunci l-am mai văzut de câteva ori. Din ce în ce mai rar, din ce în ce mai departe. Când am venit aici, îl pierdusem de tot. Într-o dimineață am dat ochii cu el în oglindă, ca la un colț de stradă. Unde ai fost? Ce ai făcut? N-am știut să-i răspund. Mi se părea că nu fusesem nicăieri, că nu făcusem nimic. Eu nu l-am recunoscut, dar l-am așteptat. L-am așteptat mereu în toți oamenii pe care i-am întâlnit. În aceia foarte puțini pe care îmi părea că îi iubesc. Îmi ziceam, nu-ți pierde răbdarea, așteaptă, are să vină. Și când vine, nu-l vezi. Și când vorbește, nu-l auzi. Și când îl vezi, el trece mai departe. Și când îl auzi, el a trecut. Ștefan. Da. Mi-e frig. La munte nopțile sunt foarte reci. Este în hol pe divan un șal. Șalul meu albastru. Asta e o informație? Nu, o rugăminte. Presimțeam. Totdeauna în viață momentele de visare le-am plătit scump. Sunt un sentimental. Poftim? Oh, nu așa, dragul meu. Învelește-mă. Mă exploatezi. Ștefan. Ștefan, mă auzi? Da, ca prin vis. Ciudat. Am sentimentul că dorm profund. Și chiar dacă îți mai e frig, n-am să mă pot ridica să mai caut un șal. Ștefan, vreau să te sărut.
E o rugăminte? Nu. E o informație. Jocul de vacanța de Mihail Sebastian. Episodul al 3-lea. Luna august e pe sfârșit. E o dimineață rece de început de toamnă. Șezlongurile au fost mutate în hol. Într-unul din ele, Ștefan citește. Corina privește afară ca și cum ar urmări ceva important. Încă una. Ai spus ceva? A mai căzut încă una. Ea 17. Ieri au fost 11. Alaltă ieri 5. Pot să spun o prostie? Te rog, nu te jena. Eu nu văzusem niciodată până acum cum cade o frunză. Credeam că se rupe și cade. Ai intuiții miraculoase, Corina. Închipuiește-ți că, într-adevăr, acesta e singurul fel al frunzelor de a cădea. Se rup și cad. Nu. Tu nici nu bănuiești câte gesturi mărunte sunt într-o cădere de frunză. 18. Cum? Zic 18. A 18-a frunză de azi dimineață. Corina, te plictisești? Da, dragul meu, mă plictisesc. Mi se pare că mi se întâmplă pentru întâia oară în viață. Și e delicios. Eu te plictisesc, nu? Da, dragul meu, tu mă plictisești și n-am să te uit niciodată din cauza asta. E curios, poate. Eu n-am cunoscut până acum decât oameni amuzanți. Tu ești primul care nu mă amuză. Mă flatezi, Corina. Nu, sunt foarte sinceră. Tu ești primul om din viața mea care tace. Și sunt primul care te iubește, Corina. De la tine am învățat și eu să tac. Nu găsești că fac progrese? În momentul acesta, nu. Ai dreptate, am gust de vorbă, dar o să treacă. De obicei însă, fii loial, Ștefan, și recunoaște că am învățat să tac. Nu mă recunosc. Eram plină de vorbe ca un pom încărcat de vrăbi. Dacă nu mă înșel, asta este o imagine, nu? Da, dragul meu, iartă-mă, n-am să mai fac. Da, lasă-mă să termin, tot am început-o. Ca un pom plin de vrăbi. Ai venit tu și s-au dus. Uite-mă acum aici, fără gesturi, fără vorbe. Îl auzi? Ce? Pulsul. Eu îl aud. E ciudat cum nu l-am auzit 25 de ani și acum îl aud. Din câte voci mici e făcut o mare tăcere. Ștefan, nu le auzi? Ce să aud? Vocile. Una singură, Corina, pe-a ta. Eu am mai multe, dragul meu. Abia aici le-am descoperit. Vocile mele interioare. Trebuie să fie un scandal când vorbesc toate deodată. 19. A căzut a 19-a. Înseamnă de pe hârtie, să nu le uiți. Vine toamna. E o pată roșcată pe hașmașul mare. Septembrie. Încă nu? Ba da. 2 zile, 3 zile și pe urmă... Ce-i cu tine? Știu eu. Septembrie. Cum te-ai schimbat, Corina?
Ești tu fata pe care am întâlnit-o aici, pe terasă, acum 20 și câte zile? Nu le-am numărat. Acum sunt ocupată cu frunzele. Aveai un surâs scurt, bătăios. Unde? Aveai o tresărire a capului nervoasă. Unde? Grava mea iubită. Mai spune odată. Grava mea iubită. Îți place? Mă surprinde. Nu credeam că pot să fiu o iubită gravă. Nu era genul meu, gravul meu domn, necunoscutul meu domn. Ștefane, cine ești tu? Mi se pare că m-am prezentat. Nu, te rog să nu râzi. Cine ești? Ești un domn brun cu un șezlong și cu câteva manii simpatice de vacanță. Și pe urmă, și mai departe. Mai departe? Da, știu cine ești în august, dar în septembrie cine ești? Da, Corina. Și în septembrie, și în octombrie, și mai departe, cum spui tu. Ștefan, da. Vrei să faci un lucru oribil. Vrei să răspunzi. M-ai întrebat? N-am întrebat nimic. Nu vreau să-mi spui nimic. Totuși... Te rog, Ștefan, taci. Tu care știi să taci așa de bine. Nu te întreb, nu-ți cer. Nu vreau, nu mă interesează. Corina, ce înseamnă copilăria asta? Liniștește. Nu, lasă-mă, te rog, lasă-mă. Sunt zăpăcită. Nu știu ce spun, nu știu ce întreb. Lasă-mă singură câteva minute. Nu se poate, trebuie să-mi explic. Dar nu am nimic de explicat. Lasă-mă-ți spun, lasă-mă. Aici erați? Uite, dacă nu mă lași, am să mă plâng capitanului. Domnule Bogoiu, capitan, domnul acesta e indiscret. Dar nu se poate plimba o femeie tânără pe covertă fără să fie acostată? Ce ver de vapor e acesta? Tinere, ce fel de purtări sunt acestea? Domnule capitan, te rog să mă crezi că n-am nicio vină. Lasă că știm noi. Nu o să-mi spui că Duduia s-a legat de dumneata. Zău, domnule capitan. Nimic. Te rog să fii la locul dumitale. Să nu mă sălești să chem echipajul. Hai, du-te în cabina dumitale și lasă-ne singuri. Ce copilă ești, Corina. La revedere. E cam rece azi. Toamnă timpurie. Domnule Bogoiu, s-a întâmplat pe vaporul dumitale un lucru... Trist? Nu, trist nu, dar serios. Mai serios decât credeam la început. Pe vaporul meu, domnișoară Corina, nu se întâmplă decât lucruri serioase. Când am venit aici, eram departe de ceea ce avea să se întâmple. Lăsasem acasă o iubire, un fel de iubire. Civita veche. Da, civita veche, nu mare lucru. Câteva obișnuințe, câteva amintiri. Venisem aici bucuroasă că sunt singură și că le pot uita. Până când a venit el. Ții minte seara în care au fost pasagerii clandestini? În seara aceea... Știu. Eu știu tot ce se petrece pe vaporul meu. La început nu era prea grav, o mică întâmplare de vacanță. Dar pe urmă l-am iubit, domnule Bogoiu. Dumneata, domnule Bogoiu, care ești un bătrân lup de mare. Nu chiar așa de bătrân. Ai cunoscut poate multe întâmplări de felul ăsta. Adineauri când ai intrat aici, era să fac o prostie. Era să-i spun tânărului domn, întâlnit într-o dimineață de august pe puntea vaporului dumitale, era să-i spun că deși ne apropiem de port, de debarcader, nu ne vom despărți. Era să-i spun... Domnule Bogoiu, eu plec. Cum pleci? Unde pleci? La București acasă. Când? Astăzi, acum. Domnișoară Corina, nu se poate, nu te las. E o prostie ce vrei să... Nu e un lucru cu minte. E poate primul lucru cu minte pe care îl fac de când mă știu. Hai, domnule Bogoiu, dă-mă o mână de ajutor. Am nevoie. Azi e duminică. Azi e târg la Sfânt Dominic. Mai târziu trebuie să treacă pe la prânz camioneta de la Borsec. O să mă ia și pe mine. Domnișoară Corina, rămâi. Nu. Mă duc să-mi strâng lucrurile. Dumneata rămâi aici. Ai să-l vezi pe Jef și pe Ștefan. Spune-le că plec. Domnișoară Corina, plec și eu cu dumneata. Nu. Capitanul nu-și părăsește vaporul niciodată. Bine, Jef, domnule Bogoiu. Bună dimineața! Bună dimineața, Bună Jef. dimineața. Azi e duminică. Am venit să dau raportul săptămânii. Da, Jef. La geometrie analitică de luni până azi 42 de pagini. La algebră 12 pagini, ecuațiile de gradul al 2. Dar le știi? Ca pe apă. Ai fost foarte harnic. Atunci, după masă la 4. După masă... Mi-ați promis să veniți cu mine pe lac. Numai noi doi. Și să vâslesc eu.
După masă nu se poate. Nu se mai poate. Nu vă lasă el? După masă nu mai sunt aici. Pleacă. Când? De ce? Înainte de prânz am primit un telefon de la București. Ce telefon? Telefonul n-a sunat. De ce glumiți cu mine? Jef, de atâtea ori am glumit cu tine. Acum nu glumesc. Vă las. Mă duc să-mi adun lucruri. Domnule Pocoiu, Pe mine, băiete, să nu mă întreb nimic. Nu pricep. Vă rog să mă iertați că mă amestec în conversație. Am prins numai o vorbă din zbor. Ce nu pricep, domnule Bogoiu? Nimic nu pricep, domnule Valeriu, nimic. Și dumneata de cine ai rămas în cabine? Numai din cauza dumitale. Din cauza dumitale. Ce e cu el? Ce are? Trebuia să meargă cu el pe lac și acum ci că nu mai merge. De ce? Fiindcă știu eu. Capricii. Nu știu ce e cu Corina, nu înțeleg ce are. Ai văzut adineauri, vorbeam foarte calm amândoi și deodată din senin, lacrimi în ochi, palidă, gata să plângă. Nu mai recunosc. În adins v-am lăsat împreună. Ei vorbit? Da. Și? De... Cam puțin. Ce spune? Și altceva? Dragul meu, nu știu, vezi, viața, și dacă înțelegi... Nu înțeleg. Nici eu. S-a întâmplat ceva? Da, s-a întâmplat. Ce? S-a întâmplat... Nu s-a întâmplat nimic. Bună zi, n-am ce spune. Pensiunea Weber mi se pare că se duce. Vaporul dumitale se scufundă. Cravatele dumitale, domnule Bogoi. Dumneata le avei? Eu. Și eu care îl bănuiam pe dumnealui. Mă ierți? Acum... Le și uitasem. Am dat peste ele adineauri făcând-mi valiză. Ce valiză? Nu i-ai spus? Eu? Ce să-mi spună Corina? Iertați-mă. Eu trebuie să mă schimb. E cam rece. Mă întorc mai târziu. Eu, înțelegi? Vezi că vă rog să mă iertați, dar mă iertați. Ștefan, eu plec. Sigur că pleci, plecăm cu toți. Azi e duminică, joi întâi, miercuri seara plecăm. Nu miercuri, astăzi. S-a întâmplat ceva? Nu nimic. Plec. Dragă Corina, sunt într-o zi când n-am chef de glume. Ascultă, Ștefan, tu înțelegi foarte bine când vrei. Nu mai pot rămâne. Corina, ia uite-te la mine. Ce palidă ești azi. Iartă-mă, sunt un monstru. Ar fi trebuit să văd singur. Înțeleg, nu mai poți să rămâi aici. Este prea multă tăcere, prea multă singurătate. Dar te înșeli. Dar nu mă înșel deloc, ai dreptate. Plecăm imediat. Nu plecăm. Plec. Singură. Singur? Cum singur? De ce? Înțeleg. Telefonul. Domnul de la Civitavecchia. Dar nu e niciun domn și puțin îmi pasă de el. Îți pasă atât de puțin că la primul lui semn alergi. Ștefan, ești stupid. Sunt stupid fiindcă înțeleg. Ești stupid fiindcă vrei să înțelegi. Nu e nimic de înțeles, nimic de întrebat. Dar nu poți pleca așa, Corina. Ce știu eu despre tine? Ce știi tu despre mine? Știi că te iubesc. Vreau să știu de ce pleci. Pentru că se sfârșește. Pentru că mă întorc. Unde? Lângă cine? Ascultă, Ștefan, nu mai întreba. Și eu știu să întreb, dar nu vreau. Cine ești tu? Cine sunt eu? Pe vapor nu știi bine cine au fost tovarășii tăi de drum. Ce vrei să aflu despre tine? Că ești un mic inginer, un mic arhitect, că frumoșii tăi pantaloni albi costă 300 de lei și sunt cumpărați de gata, că pulovărul tău albastru ți l-a croșetat mama sau o soră, că înduioșătoarea ta eleganță e câștigată cu socoteli mici, eroice, pe care nu le mărturisești niciodată. Și eu ce vrei să-ți spun? Că mă întorc într-o casă modest, oarecare, că rochile mi le cos singură, după ce am visat ceasuri întregi la vitrina unui mare magazin, că fiecare bucurie se plătește cu 3 renunțări, că domnul de la Civitavecchia e și el un biet om fără mister. Ștefan, lasă-mă să fiu necunoscuta care se rupe de lângă tine pentru a se întoarce într-o viață plină de taine. Lasă-mă să fiu marea dansatoare,
care 20 de zile pe coverta unui vapor s-a amuzat să treacă drept o fată sentimentală. Iar tu rămâi prințul meu din povești. Ce s-a întâmplat? De ce o lai să plece? Nu o lăsa. Numai dumneata poți să o oprești. Cred că nimeni nu poate să oprească. Și mi se pare că nici nu trebuie. Pentru că nu o iubești. Ca tine, Jeff, nu. Nimeni nu iubește ca tine. Nu o lăsa să plece. Uite, poate că te supără că trebuia să meargă singură cu mine pe lac. Renunț. Știu, m-am purtat rău cu dumneata. Nu-mi pare rău și nu-ți cer scuze, dar răzbună-te altfel. Nu te-ai purtat rău cu mine. Te-ai purtat dârz, ca un camarad. Suntem doi camarazi, Jeff. Dacă n-ai fi așa de tânăr, aș spune 2 bătrâni camarazi. Fiindcă, într-adevăr, te cunosc de mult. Eu pe dumneata nu. Da, și răspunsul ăsta îl cunosc. Acum că rămânem singuri, e timpul să facem pace. Niciodată. Ai, nu spune vorbe mari. Gândește-te că o să vină seara, că ea nu o să mai fie aici. Serile sunt lungi, băiatule, și seara asta va fi foarte lungă. O să-ți dau o pipă și o să fumăm împreună. Tutunul e cam tare pentru tine, dar nimic nu e mai bun decât o pipă tare într-o seară ca asta. Și ca să ne treacă de urât, o să rezolvăm ecuații de gradul al 3-lea în amintirea ei. În amintirea ei, cel puțin pe dumneata te-a iubit. Nu știu. Cred că și în mine descoperise un Jeff din trecut. Un Jeff pe care îl pierduse și pe care am ajutat-o să regăsească. Mă pricepeam destul de bine pe vremuri la ecuație de gradul al 3-lea. Acum facem trigonometrie. Stai. Poate că mi-amintesc. Stai, cosinus pătrat de x plus sin pătrat de x egal cu 1. E minunat, șef. Au trecut 20 de ani și cosinus pătrat de x plus sin pătrat de x este egal tot cu 1. Nimic nu s-a schimbat. Parcă văd tabla mea de logaritmi. Era în franțuzește de la Hachette, de unul Dupuy. A mea tot de Dupuy este. Nu se poate. Ba da, uite. Dar e tabla mea de logaritmi, Jeff. Pe asta am învățat eu, pe una ca asta. Și tot pe una ca asta am rămas corigent în clasa 6. Ai fost corigent? Da, în clasa 6. De ce nu mi-ai spus? Întotdeauna mi s-a părut că râzi de mine. Niciodată n-am râs de tine. Tu nu vezi câte lucruri ne leagă? Corina, trigonometria, logaritmii lui Dupuy, corigența. Toate sunt astăzi neschimbate, cum au fost acum 20 de ani. Toate sunt la fel. Parcă am fi 2 colegi de bancă. Dumneata? Nu, dumneata. Tu? Da, tu, sigur. E mai simplu. Hai, încearcă. Tu. Vezi? Vine domnul Bogoiu, să nu știi. Care va să zică tot pleacă. O lăsați. Vă la urma urmilor ce vă pasă. O să găsiți alta. Sunteți tineri. Dar eu, la mine nu v-ați gândit. Cum? Și dumneata? Ba nu. Numai voi, că eu inimă n-am. Nu credeam să mi se întâmple una ca asta tocmai acum la bătrâneți. Seamănă cu o fată pe care am văzut-o eu odată mai de mult. Tot blondă. Mă înamorasem de ea, dar nu i-am spus niciun cuvânt. Nici nu puteam, că tocmai eram în călătorie. Când m-am întors, am vrut să-i vorbesc, dar n-am mai găsit-o. Se măritase. Când am venit aici și am văzut-o, am tresărit.
Parcă era fata mea de pe vremuri. Da, cam închid-o. Ca de Fräulein Weber. M-am gândit și la asta. Să o facem prizoniera noastră. Nimeni să nu știe. Așa, nimeni, da. Facem o fermă, câteva vaci, găini. Vacile le duc eu la păscut. Și seara le mulg eu în hârdaie mari. Duminică mergem la Sfânt Dominic după cumpărături. Eu mă duc după vânat. Spre Hașmaș Mare sunt mistreți. Da, un mistreț ne ajunge pe o lună. Și pe urmă împușcăm altul. Da, o fermă mică. Noi 3 și ea. Mai târziu, spre iarnă, când o începe să ningă și drumurile vor fi înzepezite, Seara, la ceasurile 5, eu am să vă aștept aici cu lampa aprinsă la fereastră, ca să o vedeți de departe prin pădure. În casă e cald, apa de ceai clocotește și e miros de pâine prăjită. Bună seara, capitane! Bună seara! Bună seara, Jef! Bună seara, Ștefan! Scuturați-vă bine de zăpadă să nu intre frigul. De când vă aștept? Dacă nu mi-a fost urât singură? Nu, m-am gândit la voi. Am stat aici lângă sobă. Am lucrat și m-am gândit la voi. Încearcă mănușile astea, capitane, să vezi dacă îți vin bine. Sunt de lână, le-am lucrat pentru dumneata. Fularul ăsta e pentru tine, Ștefan. Sfeterul ăsta e pentru tine, Jef. Ce aspră a fost ziua. Dar ce dulce e seara acum că ne-am strâns toți 4 în jurul lămpii. Dacă asculți bine de tot, o auzi cum bâzâie cald, surd, asomn. Capitanul joacă șah cu Jef, Ștefan citește o carte și eu mă uit la voi cum tăceți. Uneori vine de departe un șuierat de tren. De la Gheorghen să fie, de la Sfânt Dominic să fie. Și ridicăm toți capetele să ascultăm. Ne privim o clipă unii pe alții și ne întrebăm din ochi, fără cuvinte. Ce s-o fi întâmplat prin lume? Pe urmă ne întoarcem la partida noastră de șah, la cartea început, la tăcerea noastră veche. Și anotimpurile trec și anii vin și noi suntem mereu aici, toți 4, în mica noastră fermă, ca pe o navă pornită în lume, fără escală. Acum mă duc. Dar vă rog, nu faceți capetele astea posomorâte, solemne. Uite, Fräulein Weber a fost mai drăguță când m-am dus să-mi iau rămas bun. Să nu mă obligați să plâng. Eu plâng ușor și mă fac urâtă. Vreți să mă fac urâtă acum, în ceasul despărțirii? Dă-mi valiza, Corina. Nu, valiza îi aparține lui Jef. El mi-a adus-o până aici în ziua când am sosit. El mi-o duce la plecare. Nu-i așa, Jef? Da. Jef, promitem că n-ai să uiți ecuațiile de gradul al 2-lea. Promitem că ai să înveți. Promitem că ai să treci corigența. Jef, dacă treci examenul, mergem împreună la cinematograf. Numai noi 2, singuri, tu și cu mine. Și tu plătești biletul, da? Da. Domnule Bogoi. Da. Vreau să-ți cer un lucru greu, aproape imposibil. Știu că femeile nu se primesc de obicei în echipaj. Da, Totuși, te rog să mă iei cu dumneata în toate călătoriile. Da. Te voi urma peste tot, chiar în oceanul înghețat de nord, oriunde. Îți mulțumesc. Și acum? Eu mă duc înainte, jos pe șoseasă. Mergem împreună, că poate trece camioneta și e bine să o oprim din timp. Sărută-mă, Ștefan. Așa de rece, așa de departe. Nu te recunosc, Corina. În rochia asta, cu pantofii ăștia, cu poșetă, cu pălăria asta, nu te mai recunosc.
Parcă ești o fată întâlnită pe stradă, o fată frumoasă după care întorci capul. Și pe care o uiți. Pentru că a trecut mai departe. Pentru că n-a vrut să se oprească. I-a fost frică să se oprească. Corina, te voi căuta. Și eu te voi căuta, dragul meu. Dar te voi găsi. Niciodată n-am visat un vis de 2 ori. Un vis din care fugi de bunăvoie. Pentru ca să nu se sfârșească singur. Voi reveni, Ștefan. Totdeauna, mereu. Va fi de ajuns să închid ochii pentru ca să revin. Și tu vei fi mereu aici, pe terasă, la locul tău, pe șezlong, cu cartea în mână, leneș, visător și prost crescut, cum te-am cunoscut în prima zi. În prima zi. Ștefan, vreau să-ți fac o ultimă rugăminte, o ultimă copilărie. Spune. Nu veni cu mine la autobuz. Rămâi aici. Vreau să mă despart de tine aici. Uite-ți cartea. Uite-ți ochelarii de soare. Hai, șezi. Șezi ca atunci, ca în prima dimineață. Și citește. Nu, uită-te în carte, nu la mine. Te rog, Ștefane, promite-mi că n-ai să ridici capul. Rămâi așa. Poate că nici eu n-am fost altceva decât o fată dintr-o carte, din cartea pe care o citește. Poate că, într-adevăr, totul n-a fost decât o părere, o glumă, un joc. Ați ascultat Jocul de vacanța de Mihail Sebastian. Distribuția a fost următoarea: Ștefan Valeriu, Radu Beligan, Corina, Raluca Zamfirescu, Bogoiu, Mircea Constantinescu, Maiorul, Ion Ulmeni, Jef, Puiu Cristescu, Doamna Vintilă, Dina Cocea, Mecanicul, Colea Răutu, Călătorul, Nae Roman, nevasta lui, Silvia Dumitrescu Timică, Agneș, Mițura Arghezi, Crainicul, Marcel Angelescu. Regia de studio, Ivona Accente. Regia tehnică, inginer George Puican. Adaptarea radiofonică și regia artistică, Mihai Zira. Înregistrare din anul 1957.